Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. De luni de zile, zvonurile au circulat neîncetat. Pe rețelele de socializare, suspinele fanilor s-au împletit cu întrebări fără răspuns. Halil Ibrahim și Slatirkoglu au fost mult timp în centrul atenției, nu doar pentru chimia lor de pe ecran, ci și pentru gesturile, privirile și acea tăcere comună care vorbea mai tare decât 1000 de cuvinte. Cu toate acestea, în mijlocul acestei agitații, o figură a rămas pe margine, mama lui Halil Ibrahim. Discretă, rezervată și profund protectoare față de fiul ei, a ales să rămână tăcută. Până acum. Așteptarea a fost evidentă din momentul în care s-a anunțat că va vorbi. Acesta nu a fost un interviu oarecare. A fost prima dată când a decis să-și rupă tăcerea. Cuvintele unei mame, atunci când sunt rostite după atâta timp, poartă cu ele greutatea sincerității, a iubirii și adevărului. Și ceea ce a spus nu a lăsat pe nimeni indiferent. Tonul ei era blând, dar fiecare propoziție rezona profund, mai ales când o menționa pe Slatirkoglu. Fiul meu și Slatirkoglu, a început ea, cu un zâmbet care părea să conțină ani de amintiri, complicitate și poate secrete. A spus că, de la început, a văzut ceva special în Slatirkoglu. Nu era doar frumusețea sau talentul ei evident, ci o lumină, o tandrețe care îl învăluia pe Halil Ibrahim de fiecare dată când erau împreună. Își amintea cum i-a privit în tăcere în timpul unei vizite pe platourile de filmare, cum vorbea unul cu celălalt fără cuvinte, cum devenea mai el însuși când era lângă ea. Noi, mamele, simțim asta, a spus ea. Simțim asta când o femeie atinge sufletul fiului nostru fără să-i atingă măcar pielea. Cuvintele ei erau ca o poezie, simplă, dar intensă, ca o mărturisire care aștepta să iasă la iveală de mult timp. Nu au lipsit momentele emoționante. Mama lui Halil Ibrahim vorbea uneori cu o voce întreruptă, mai ales când menționa cum fiul ei a trecut prin zile dificile după despărțirea profesională de Slatirkoglu. Nu a vrut să intre în detalii, dar a spus că l-a observat calm, distant, ca și cum o parte din el ar fi fost lăsată în urmă. Fiecare mamă cunoaște limbajul tristeții fiului ei, chiar și atunci când încearcă să o ascundă în spatele unui zâmbet profesional. Și în acea durere, a înțeles că ceea ce exista între ei era mai mult decât o simplă prietenie de serviciu. Dar nu era totul nostalgie sau melancolie. A vorbit și despre speranță, despre ceea ce soarta păzește uneori cu răbdare. Există legături care nu se rup atât de ușor, a adăugat ea. Și uneori, timpul este singurul lucru care poate reuni ceea ce a fost separat înainte de vreme. Cuvintele ei au reaprins speranța în inimile fanilor care visează la o împăcare, chiar dacă este în afara camerei. O mamă nu spune totul direct, dar sugerează cu înțelepciunea pe care o aduc doar anii. De asemenea, a vorbit despre respectul reciproc care a existat întotdeauna între ele. Ea a spus că Slatirkoglu nu a depășit niciodată o linie de frivolitate, că l-a tratat întotdeauna pe Halil Ibrahim cu dulceață și demnitate, chiar și în cele mai tensionate momente. Acest tip de respect nu poate fi falsificat, iar ea a văzut, a simțit. Pentru o mamă, asta este esențial. Nu trebuie să mi se spună asta, a mărturisit ea. Am văzut-o cu ochii mei. Și asta a fost suficient pentru ca mulți să înțeleagă că aprobarea ei față de Slatirkoglu nu a fost niciodată un secret. Conversația s-a învârtit în jurul amintirilor. Cum Halil Ibrahim se întorcea acasă cu o energie diferită după o zi de filmări cu ea. Cum chiar și tăcerile erau diferite când vorbeau despre Slatirkoglu. Era ca și cum lumea ei ar fi fost plină de un alt fel de muzică, a explicat ea. O muzică care, deși nu mai sună ca odinioară, încă rezonează într-un colț al sufletului ei.
pentru că unele sentimente, chiar dacă sunt reduse la tăcere, nu dispar niciodată complet. A menționat chiar și un detaliu intim. Un cadou pe care Slatircoglu l-a făcut personal de ziua ei. Era ceva simplu, dar plin de semnificație, și-a amintit cu tandrețe. Aceste tipuri de gesturi nu se uită niciodată. Și când o mamă prețuiește o amintire cu acea afecțiune, este pentru că a existat și o afecțiune adevărată între ele. În acele mici acte stă adevărul pe care cuvintele uneori nu reușesc să-l transmită. Respectul dintre cele două femei, în propriile ei cuvinte, nu a fost niciodată rupt. Deși viața i-a purtat pe căi diferite, ea nu a simțit niciodată resentimente sau distanță. Dimpotrivă, a fost recunoscătoare pentru fiecare moment în care Slatircoglu a făcut parte din viața fiului ei. Există oameni care vin ca niște binecuvântări, iar ea a fost unul dintre aceștia, a spus ea calm. A fost o frază care, deși simplă, a rezonat profund cu cei care au urmărit această poveste de la începuturi. În mijlocul interviului, ochii mamei au strălucit de mai multe ori. Nu din tristețe, ci din emoția de a vorbi din inimă. Nu a făcut promisiuni, nu a lansat teorii, nu s-a jucat cu curiozitatea morbidă. Pur și simplu a vorbit ca o mamă care își iubește și își cunoaște fiul mai bine decât oricine. Și care, în adâncul sufletului, încă mai speră la revenirea acelei scântei din ochii lui Halil Ibrahim, aceeași pe care Slatircoglu a știut să o aprindă. Unii ar putea crede că a fost o strategie, o modalitate de a reaprinde interesul publicului. Dar cei care i-au auzit vocea, ritmul ei măsurat, tremurul ei reținut, știu mai bine. A fost o mărturie sinceră, plină de emoții reale, genul care nu poate fi repetat. Pentru că dragostea maternă este cea mai transparentă dintre toate, iar atunci când este rostită din această perspectivă, nu există loc de artificiu. Următoarele cuplului, încă sfâșiate între nostalgie și acceptare, au găsit un fel de alinare în aceste cuvinte. Ca și cum, în sfârșit, cineva ar fi spus ceea ce mulți bănuiau, dar nimeni nu îndrăznea să confirme. Emoțiile sunt vii, deși latente. Afecțiunea nu s-a stins, a învățat doar să rămână tăcută. Și poate, doar poate, mai sunt capitole de scris. Când conversația s-a încheiat, o calm ciudat a persistat în aer, ca și cum toți cei prezenți ar fi știut că s-a întâmplat ceva important. Nu vorbea doar o mamă. Era o femeie care, din cea mai pură dragoste, împărtășea o bucată de adevăr pe care, până acum, o păstrase adânc în inimă. Și mărturia ei a rezonat ca un cântec care nu se uită, nici măcar pe măsură ce trece timpul. Acum că a vorbit, toate privirile se îndreaptă din nou către Halil Ibrahim și Slatircoglu. Nu cu pretenții, nu cu presiune, ci cu o iubire imensă pe care doar cei care au fost atinși de o poveste autentică o pot înțelege. Poate că nu există un final fericit. Poate că există. Dar în amintire, în inimile celor care au urmat fiecare pas, există deja suficientă frumusețe pentru a continua să visezi. Pentru că uneori, cuvintele unei mame nu sunt doar o mărturisire, sunt o ușă întredeschisă către ceea ce ar putea fi din nou. Pascali